Sărbătoarea Învierii Domnului sau Sfintele Paști este cea mai mare sărbătoare a creștinismului. Ea este sărbată cu o intensitate deosebită în Biserica Ortodoxă. Sărbătoarea Sfintelor Paști reprezintă biruința Mântuitorului Iisus Hristos asupra păcatului ca stare egoistă a vieții, ca agresivitate și ca lipsă de iubire. De asemenea, învierea Mântuitorului Iisus Hristos reprezintă biruința sa asupra iadului ca însingurare și asupra morții ca despărțirea sufletului de trup. Dar mai mult, această înviere a Mântuitorului Iisus Hristos este începutul unei alte vieți, viața veșnică, viața cerească. Învierea Mântuitorului Iisus Hristos nu este revenirea la viața pământească, cum a fost învierea lui Lazar, de pildă, ci este începutul vieții cerești, vieții celei fără de moarte. De aceea, în noaptea de Sfintele Paști, noi cântăm: astăzi prăznuim omorârea morții și începutul unei alte vieți, viața veșnică. Iată de ce sărbătoarea Sfintelor Paști este sărbătoare de bucurie, de lumină, de sens. Este sărbătoarea trecerii noastre de la o existență amestecată cu moartea la o existență fără de moarte. Această sărbătoare a bucuriei, a luminii, a păcii sfinte, a ridicării noastre în iubirea Preasfintei Trăimi, ne îndeamnă să arătăm în jurul nostru iubire, pace, bucurie, să aducem bucurie în casele celor săraci, în casele celor bolnavi, în casele celor bătrâni, în casele celor întristați. Să nu uităm în aceste zile pe frații noștri din Basarabia, care nu se pot bucura deplin de bucuria, de lumina și pacea Sfintelor Paști. Să ne gândim în aceste zile și la mulți români care se află în străinătate, în țări îndepărtate și care, prin rugăciune și prin gândul bun, se află în comuniune cu noi. Să ne rugăm ca Hristos Domnul să aducă bucurie în sufletele și în casele celor îndoliați, în casele celor întristați. Să întărim între noi comuniunea frățească și să înțelegem că toate s-au umplut de lumină, că viața are sens. Cu prilejul sărbătorii Sfintelor Paști, dorim tuturor bucurie și pace, dorim tuturor ajutor mult de la Dumnezeu în săvârșirea faptelor bune și salutăm pe toți românii din țară și din străinătate cu salutarea pascală: Hristos a înviat!